apoi 9. Și apoi eu cu hăl mai bătrân, eu în hăl mai tânăr. Și cum a fost să fiți 9 frați? Când odată, mai de mult, când ați fost voi tineri, era greu? Era grea viața? Ce crezi că eram acasă, stăm acasă? Că primăvara alegeam miei, de la oi, te duce la miei, te duce la porci, te duce la vaci, te duce la oi. Te avea serviciu. Că n-avea unemere nicăieri să se pornească să câștige altceva, numai din gospodărie de acasă. Nu era lucrări nicăieri ca să bei, numai așa dacă te duceai slugă oareunde. Slujești pe altul care n-are copii, are avere multă și n-are, nu bine. Să te duci slugă, îți dă 3 rânduri de haine, pan și mâncare. Ce aveați voi atunci de mâncare? Cu ce vă hrăneați odată de mult când erați mici? Te hrăneai că dacă aveai piță și mămăligă, apoi brânză era de la oi, lapte era, iarnă, vară. Că vara era și oile și iarna era vaci. Că era dacă ce dată, nu era, dar strângeai brânză vara și aveai tăta iarna, până primăvara aveai brânză. Și apoi te-ai câte un porc, apoi cola numai așa, e făcut câte un rântaș. Cu grijă. E, tăiai cu socoteală de el, să ajungă până la hălal. Eu, iarna, nu mă știu pe satul, numai la oi. De la ce vârstă ai mers? La 8 ani. Ce s-a întâmplat atunci, când a început războiul? Când a început? Cum a fost aici? A început nemții războiul în 39. Și-au strigat peste sat Crainicul. Până la 42, toată lumea să plece la armată, care unde a fost unitatea. Și apoi, de acolo au început să apoi războiul, a început până 41. Dar ei și-au fost pregătiți. O ținut armata pe graniță, rotă. Și apoi 41 au declarat război Rusiei. Și apoi se liră la ruși. Apoi le dai de lucru. Ai venit într-o iarnă pe jos din Ungaria. Nu știu, ți-a luat foarte mult timp. Am mers până în dreapta Debrecenului. Și acolo ne-am instalat până ieșe cu curuze încolo. Și începură pe la o jână nemții cu brandurile. Eu eram încărcător la pușa metralieră și unul era strigător. Striga sergentul: "Domnul, dai drumul cu pușa metralieră după mine. Tu bârnea rămâi și strânge muniția de pe parapetul." Că scosese muniția din cutii să bag încărcătoare. Și-o fușit-o. Și-o rămas acolo. Și apoi venea tancurile după ei. Și apoi, ce să mai strâng eu muniția? M-am așezat în groapă, numai așa le făceam, mă țuși cartușele pântulii. Dar pe dracu, ce stau aici? Stau în groapă și nu m-am tăpândit să nu mi-e tancul pe mine. Și am văzut cum trecut și pe stânga și pe dreapta tancurile și am luat înapoi a lor. Pe cucuruz și pe tăbacul. Și tăbacul era cât mai înalt ca mine. Și apoi până am ieșit, că pe s-o apropia eu cu o mână Șamșon. Și la comună s-o băgat că acolo îi aștepta rușii. Și s-au întors tancurile înapoi și a ieșit pe rândurile de tancuri pe cucuruz.
și am scăpat. Dar pe dimineața a luat-o coci. Și apoi îmi lua câte un punct de reper. Dacă se vedea de acei vârful acolo, acolo țu. Și de acolo alt punct, acolo. Noaptea unii au întunecat jos. De-abia avut ce merg. Nu știu tu unii mei. Când s-o luat să ajungi din Ungaria pe jos până aici? Păi am pornit în zone 20 octombrie. Am ajuns în 5 noiembrie aici. Dar nu mai știu cum era cu cota asta. Venea în fiecare lună sau cum dădeai? Sau și cât dădeai? Venea și-ți numărau oile câte ai. Și te punea să dai un kil de lână după cap de oaie. Pe an? Păi parcă numai odată le tungeai, Doamne, batele. Îl puteai tunge de 2 ori. Da. După vaci dai cotă de lapte. Îți spunea să dai atâtea chile de lapte după vacă. Apoi nu te întreba că e cu lapte vaca o stearpă. Că dacă era stearpă vaca, trebuia să cumperi brânză, să dai unt preț de lapte, să o peci. Că nu te lăsa. De bucate, de grâu de cucuruz, de mazăre, de tot ce trebuia să dai. Nu așa cum acum, e mai bine? Am mai bine, am mai bine. Cine zice că e rău acum, ăla nu știe ce e rău. Ăla nu știe ce e rău. Ăla nu umbla de scul și flămând și se șede atunci la stat și se plătește impozitul. E 2 lei arestare să-ți plătești impozitul până anul. Că n-aveai bani de unde. Și nu te lăsa jăcuțe. Vinea și-ți lua sclăina dacă ți-o căpăta hainele, țol, orice. Îți lua de loc și ți le ducea. Păi acum așa e la oraș, unchiule, că ăștia care și-au luat bani din bănci nu mai o să plătească înapoi. Vine banca și ia și casă și tot ce are în casă. Dar aici la țară nu e așa. Dar pe spui, dar de ce au luat banii? Bă, dacă i-au luat. Da, pe, bă, nu s-o gândit că îl costă. Nu. Ăla-i maiul. Cum a fost să vezi Maia de aici, de la muntele ăsta așa înalt? Ți-a plăcut? Mi-a plăcut. A fost fain acolo. Apoi, eu am mers, dar eu numai așa puteai să stau coța-o, că caldă-i cu orichite aici. Apoi, a fost așa de... Apoi a fost ca turc acolo până ei. Că am eu fotografie, nu știu pe unde, Bologna și ea din Cluj. Era acolo, știi? Și apoi, așa s-a văzut când m-a luat fotograful, una era cu roșare către mine. Telefon.